Impresionat de povestea unei frumoase mămici, Remus și-a deschis inima, dar și ușile casei. Timp de 3 ani au fost în culmea fericirii, iar cei doi îndrăgostiți au avut și un copil împreună. Totul s-a sulberat însă într-o clipă. Ce s-a întâmplat mai exact aflăm de la Remus și de la fratele Viorel. Fratele Geamăn, bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Care-i Remus, care-i Viorel? Stați o leac! Eu sunt Remus și Viorel... Fratele, eu, bună ziua, bună ziua. Știți ce, o să vă rog să dați televizorul mai încet, să ne auzim doar prin telefon, laptop, ce aveți. Așa. Da. De unde ne sunați? Unde locuiți? Sater Top, Comuna Bârgăoani, județul Neamț. Așa, dar v-ați luat și cămăși la fel, ca să mă băgați în ceață de tot, dacă nu eram eu deja. Vă mergeți tot timpul mergeți îmbrăcați la fel? Când zâmbesc, se apropie foarte mult. Deci ar trebui să nu zâmbiți atât de mult, că chiar provocați o confuzie. Stați un pic. Deci cum e? Când vă vorbiți sau când se duce unul să-și cumpere o cămașă, ia și lui celălalt? Cum faceți? Nu contează, doamna Mirela. Doamna Mirela, noi când plecăm exact așa plecăm, că na, suntem gemeni. Dar soția sau, mă rog, fosta dumneavoastră iubită știa să vă deosebească? Mai știa. Mai știa sau știa? Că treaba-i gravă. Nu ne încurca. A, bun. Sigur, da? Bun. Acum, ce s-a întâmplat? Că noi mai râdim, mai glumim, dar treaba nu e chiar așa de... Bună. Comedie, da. Spuneți-mi, vă rog, ce s-a întâmplat? Câți ani aveți, în primul rând? Doamna, avem 48 de ani. Mulți înainte. Și care e povestea dumneavoastră cu această fostă? Povestea nu este felul următor, că mi-am făcut milă, nu de ea, de copila ei. Avea două fete și o fetiță de vreo 3 luni, 6, 4 luni. Adică era mică. De adevărat. Și am trăs-o de pe drumul și am adus-o la mine. Da. Și între schimb l-a mai ieșit și băiatul. Adică ați făcut un băiat împreună cu ea, da? Da. Câți ani are copilul acum, băiețelul dumneavoastră? Cât are? Băiețelul acum pe 2 octombrie intră în 6 ani. Mulți înainte. Și ea mai avea o fată, spuneați, nu? Fata cealaltă mai mare, câți ani avea? Cealaltă mare, am purtat-o până într-a 8-a, avea 10 ani, când am adus-o aici. Și am purtat-o până într-a 8-a. Dintr-a 8-a am dat-o la școlile ajutătoare. La Ștefan cel Mare. Și la Ștefan cel Mare și-o găsit un băiat și s-a măritat. Înțeles. Deci, ați rămas practic cu fetița cea mică a doamnei și cu băiețelul dumneavoastră în casă, da? Bine. Cum doamna când a plecat a uitat un copil la dânsii? Nu, cât erau ei bine împreună, erau toți. Cât are fetița acum, fetița doamnei? Fetița doamnei să aibă 8 ani. Deci și băiatul dumneavoastră 6. Așa. Și cât ați locuit acolo, fericiți, sănătoși? Am trăit bine, 5 ani, 6 am stat cu ea. Ce s-a întâmplat după asta? Eu am plecat la muncă, până am și plecat la muncă să m-am angajat carte de muncă, lucram cu ziua în Piatra Neamț, la un pișantier. Luam bani la săptămână, vinerea luam bani și luam mâncare, vinem acasă, era bine frumos. Și am plecat, pe urmă ne-am găsit de muncă la firma la Citibau. Da. Am pe construcție și m-am dus la deplasare la Timișoara. Păi s-a aud la vreo 2-3 luni, s-a aud că mi-a ăla a plecat, nu mai văd pe mine. O sun și nu mai este. Și adevărat că o sunam și eu și căsuța vocală. O sunam, cred că din numărate ori și o sunam căsuța vocală. Să-mi întreb și cu copiii, să-mi întreb și cu... Mă, dacă o mânca, dacă... Și nu răspunde la telefon. Până și mi-a spus că stai cu minte, că băiatul e aici așa, merge bine. Da, zicea. Dar nu aveați pe nimeni acasă care să meargă să vadă de ea, să întrebe dacă e bine? Da. Geamănul era la muncă și el era. A, deci era singur acasă cu doi copii. Da. Da, el și-a făcut viața și-a încărcat. O băut cu bărbatul ăla, cu albul Cornel. Nu-i dați numele, vă rog. Stați un pic. Nu-i dați numele. Nu-mi dați numele altor bărbați. Da, o băut cu băiatul ăsta, o băut
aici, și-a umplut căruța de ciș, cu ciș și-a umplut și-a plecat. Adică v-a luat lucruri din casă? Păi până la urmă a luat și lucrurile băiatului luat. Și lucrurile băiatului, toate lucrurile. Păi și a lăsat camerele sau goale. Păi și a luat și cu băiatul sau a plecat fără băiat? Fără băiat. Băiatul l-a lăsat în Bahnă. Ce? Într-o unde? Baltă. În Bahnă, într-o baltă. Cum într-o baltă? L-a lăsat, da, plângând, plămând. Cum l-a lăsat? Stai, cine? Adică a plecat, adică a abandonat un copil. Și a lăsat copilul pe drum? Da, pe drum l-a lăsat, da. Era ploi pe atunci. Păi și cine v-a spus de copil? Cine l-a luat până ați venit dumneavoastră? O vecină de-a mea l-a luat. Doamne! Păi și n-ați făcut plângere la poliție pentru abandon de copil în stradă? Nu. Stați că a înghețat imaginea, cred că am pierdut semnalul. Vezi că totuși domnul care a fost la cazul dinainte un pic de dreptate avea, știi, cu doamnele astea. Mai sunt și care... Mai sigur pleacă așa că de da. La unde acasă și uită copilul. Stați să vedem dacă putem să refacem legătura, adică internetul. Dar, bun... Of, Doamne! Deci un domn era la muncă, geamănul era la altă muncă și doamna a găsit alt domn. Și când a plecat, a uitat cu căruța, copilul. Adică nu, cu a făcut căruța, cu stare, adică da, umplu căruța, deci avea căruță, domnul, deja. A și umplut-o, deci și mai bună stare. Dar nu mai stare. Avea loc pentru copil, pentru băiat. Da. N-a mai găsit loc în bine, căruță. Bine, îți dai seama că doamna oricum mai avea doi copii cu vreun alt domn. Adică... Iar... cine știe câți ori mai face? Iar copila cea mare, din ce am înțeles, era eu la am un înțeles internat. Bine când a zis copila cea mare a plecat da. Cu cineva, la o școală ajutătoare și s-a măritat. Și la 14 ani. Da, da. Mm-hmm. Ne întoarcem, da? Revenim. Haideți să vedem dacă ne auziți. Vă opresc eu? Vă auzi. Așa, m-auziți. Deci cum? Dumneavoastră n-ați sesizat poliția că femeia a plecat de acasă și a abandonat un copil pe stradă? Dar stați că ne auzim bine, da, ceva nu e regulă. Da. Greu. Deci ne auziți? Stați că am uitat cum vă cheamă, că vă confund. Domnul Remus. Domnul Remus, n-ați sesizat poliția și DGASPC-ul că această mamă și-a abandonat copilul într-o baltă și a plecat de acasă? Da. N-am anunțat poliția, n-am anunțat decât primăria de la... protecția de la primărie, cum se... Foarte bine și așa. Foarte bine. Da. Și ce s-a întâmplat? Am anunțat și au venit vicele primarul cu doamna de la primărie și adresa era aici, la băiatul ăsta, aici în sat. A, în același sat? Da, deci ea s-a mutat la alt bărbat în același da, sat? Da, în același sat. Păi unde s-ar fi putut duce cu o căruță? În alt stați oraș? Un pic. Cât să și nu sat. Adică, stați un pic. Lângă. S-a dus în același sat cu dumneavoastră? Da, vecin sat, vecin cu mine. Am înțeles. Și de când s-a întâmplat asta? De când și-a abandonat copilul? Păi are 3 ani băiatul de când e... Da. Și n-a mai venit să-l caute, să-l viziteze? Nu s-a ocupat absolut deloc de el? Nu a venit deloc, doamna Mirela. Deloc nu a venit să îi aducă o bumboană, o portocală, o ceva. Și copilul nu întreabă de mama, copilul? Nu, nici nimic, nici nimic. Doamna Mirela, dar doar eu am avut, te uitați, am avut proces cu el. Eu. Dar pentru ce ați avut proces? Asta, nu? Pentru ce ați avut proces? De ce ați dat? Pensie alimentară, sunt de la dar n-ați cerut custodie totală? Adică eventual să o și decadă din drepturi dacă tot l-a abandonat? Sau? Nu vrut judecătorul să-mi o cadă din... Dar custodie totală n-ați cerut? N-am cerut, dar n-am rea. Și ați cerut pensie alimentară și v-a plătit? Pensie alimentară, că așa mi-a spus judecătorul. Dacă vreți, vă putem ajuta cu pensie alimentară pentru băiatul. Și? Da, dar luat după nu știu. Eu nu am venit. Eu nu am știut, nu am venit. Păi și dumneavoastră cu ce îl creșteți pe copil? Păi am ajutor social și mai muncește fratele prin sat, mai mă duc și eu câte ieri la școală, vin la 12, 1. Și nu s-a întâlnit niciodată copilul cu mama pe acolo prin sat, la bâlci, la biserică? Deloc, doamna Mirela, deloc. Încă băiatul întreabă,
dacă mai vine Fefeleaga la el. Nu, dacă nu a venit, asta e Poreț la ei. Fefeleaga. Fefeleaga, da. Deci copilul ăsta, să înțeleg că are doi tați și o mamă care se numește Fefeleaga și a dispărut de acum 3 ani. Dar nu, îi zice la mamă să Fefeleaga. Da, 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 așa am înțeles, nu, că nu cred că o cheamă în buletin așa, am înțeles că așa îi spune. Nu. Și dumneavoastră totuși nu v-ați dus la ea să stați de vorbă cu ea? Adică dacă s-o întrebat? Totuși e acolo, la un sat distanță. La distanță? Nu, la un sat distanță, adică e aproape de dumneavoastră, nu v-ați dus să o căutați? Nu, no, dar nici nu știu la ce casă, la ce... Știu că e în comuna Dochea, statul Dochea. Haideți că imediat aflați, prima casă, dacă intrați, păi cum întrebați imediat. Da. Păi asta zic și eu, nu n-ați fost curios să vezi la ce băiat a ajuns? Da. Dacă e bun, dar, că poate dar cum să mă duc să mă fugălați cu parul? Dar cine e bărbatul ăsta? Nu-mi dați numele. Ea a mai fost cu el? Este tatăl fetiței? Sau cine e bărbatul ăsta? Doamna Mirela, să vă spun, de la omul ăsta, de la care v-am spus prima dată, da, care are fata pe albul Maria Vasilica, ăla a plecat în Germania, în Anglia, nu știu unde a plecat băiatul ăsta, și a luat un alt vecin de acolo, de alături, de lângă ei. Pe urmă l-a lăsat pe vecinul ăla și a luat altul, care în ziua și în ziua de astăzi. Am înțeles. Deci a schimbat în anul ăla 3 bărbați. Deci au schimbat vă 3-4 bărbați. Dar mai are copii între timp sau s-au oprit acolo? A mai făcut, adică? Nu au, cu astea două fete, dar eu rămas singur, că fata e la București, la fratiso, una e măritată și eu rămas domnișoară. Stați un pic, care fata e la fratiso? Aia de 6 ani, la care frate? Nu mai are 6 ani acum. A crescut. 8 ani. 8 ani. A, păi 8 ani. Și unde? La care frate? Fratele ei? La un copil. Fratele ei, da. Dar de ce ea? De ce nu o crește pe fetiță? De ce o crește fratele ei? Da. Dar nu știu ce înțelegere au fost între ei, că de aici au plecat cu ea. Deci, da, practic, nu mai are niciun copil. Și deci a plecat cu 2 copii de acasă, unul a ajuns, dar între timp l-a dat și unul l-a pierdut pe drum. Iar pe unul l-a abandonat. Dar știți ce o să vă rog? Transmiteți-i dumneavoastră un mesaj acestei femei vis-a-vis de copilul pe care l-aveți. Dar eu atâta vreau să-i fie rușenic, că eu nici sunt țâtă, că putea să-mi spună... Dar nu vreau să vorbiți așa, nu s-o jigniți. Numai să-i transmiteți un mesaj. Da. Ce vreți să-i spuneți, dar nu înjurați. Asta vreau să-i spui mesajul ăsta, să-i fie rușenic. Nu, da, okay. Când putea să-mi spună, doamna Mirela putea să-mi spună că când am venit, când vineam acasă, putea să spune, Remus, nu mai pot sta cu tine, eu mă duc. Pa! Păi da, dar s-ar putea să-i fi venit ideea asta între... Cum să vă spun, când nu erați acasă, adică am văzut că luat, se mișcă destul de repede dacă nu am salutat în 3 locuri. N-ar mai fi luat din bunuri. Dar altceva vă întreb. Dumneavoastră v-ați dori să se întoarcă sau vă doriți să vă dea pensia alimentară pentru copil? Pensia alimentară să dea la copil. Eu nu vreau să mai întoarcă. Să stea acolo, cum îi trăiește mai bine ea. Dacă la mine a trăit rău, să stea acolo, că trăiește mai bine. Doamna Mirela. Dacă în judecătorii, eu zic doamna Mirela. Domnul Vasile, intrați așa în cadru să vă și vedem. Veniți mai așa. În judecătorii au zis că câte micini au spus că mergea pe la poiaia la Teron spre Vicaz și mergea la muncă pe la o femeie și îmi trimitea mie bani să-și plătească lumina. Dar când vreodată mi-a plătit mie ceva mie aici? Că dormea cu banii sub cap. Poftim. Dar unde a zis asta? La instanță. În judecătorii. Da, domnul Vasile. Știți cât bea doamna Mirela? Viorel mă cheamă. Viorel! Pe acolo. Da. Bea și papuci mai ce domnul doamna Mirela. Acum... Dacă a băut, băut două chile de ratici, o băgă pe acolo. Am înțeles, dar acum o faceți din râs că o pleca de acasă. Dar când ați chemat-o acasă, n-ați văzut-o că bea și papuci mai ce domnului și că schimba barbaza? Păi da, dar era după ce a plecat. Dar când ați luat-o, n-ați văzut-o și poamă era, cum se spune la noi, la moldoveni? Pentru că... Asta cu da. Cu da, nu, pentru că știți că, ce se întâmplă. Dacă vinea acasă, era bună. Dacă nu a venit acasă, e rău. Păi, trebuia să o vedeți 6 ani, n-ați văzut-o. Da, doamna Mirela, dar nu-i făcea așa cum... Nu făcea așa. Era, cum să vă spui... Mă, ți-a plătut că-i rău. Era plătut. Păi și când s-a apucat de băut și papu și maice domnului? Dar ce băutură e asta, că eu nu știu. Nu, cred că bea mult, probabil. Mă gândesc. A, și de unde ați aflat dacă de 3 ani a plecat de acasă? De unde știți că bea? Bea parat copiii și cu roaba care ai ducea la crâșmă. Îi ducea la crâșmă, doamna Mirela. Dar când a stat domnul Viorel? Când? După ce a plecat de la dumneavoastră sau când?
Până ai de a pleca de aici. Păi și n-ați văzut-o atunci? Atunci n-ați văzut-o? Abia acum v-ați supărat pe ea? Dar nu spunea niciunul, nici el nu spunea, cât era de șmecheră.